Bine ai venit în acest moment de liniște. În următoarele minute nu ai nimic de făcut, nu ai nimic de rezolvat. Tot ce trebuie să faci este să te așezi confortabil și să lași ziua să se termine. Închide ușor ochii. Simte corpul tău sprijinit de pat. Salteaua te susține. Nu trebuie să ții nimic încordat. Lasă umerii să se relaxeze. Lasă maxilarul să se înmoaie. Lasă fruntea să devină netedă. Acum observă respirația ta. Nu trebuie să o schimbi. Corpul tău știe deja cum să respire. Simte aerul care intră și aerul care iese. Inspirație, expirație. Cu fiecare expirație, corpul tău devine puțin mai relaxat. Imaginează-ți acum că fiecare expirație eliberează tensiunea din ziua care a trecut. Poate a fost o zi lungă, poate a fost o zi plină, dar acum nu mai trebuie să porți nimic din ea. Totul poate aștepta până mâine. Dacă apar gânduri, este perfect normal. Mintea ta a muncit toată ziua. În loc să lupți cu gândurile, doar observă-le. Imaginează-ți că sunt niște nori care trec încet pe cer. Îi vezi, îi observi. Și apoi îi lași să plece. Cerul rămâne acolo liniștit și vast. Acum imaginează-ți un loc în care te simți complet în siguranță. Poate este o plajă liniștită noaptea. Valurile se aud încet în depărtare. Aerul este calm și răcoros. Cerul este plin de stele. Sau poate este o cameră caldă cu lumină blândă. Un loc unde nimic nu te grăbește. Un loc unde nu trebuie să fii altcineva decât cine ești. Respiră încet. Simte cum corpul tău devine din ce în ce mai greu. Picioarele se relaxează. Brațele se relaxează.
Spatele se relaxează. Întreg corpul tău se lasă în pat complet susținut. Acum imaginează-ți că liniștea nopții te înconjoară. Noaptea este aici ca să te protejeze. Să-ți ofere odihnă. Să-ți ofere spațiu pentru vise. Respiră încet și lasă corpul tău să alunece ușor spre somn. Nu trebuie să grăbești nimic. Somnul știe deja cum să te găsească. Și pe măsură ce continui să respiri încet și liniștit, somnul se apropie din ce în ce mai mult. Totul este bine. Ești în siguranță. Și este timpul să te odihnești.